Ei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Așa, astăzi ne vom apuca să construim cea de-a doua parte a casei, da. Uitați că ferul s-a prăjit. Acestea le vom pune aici în cufere, avem nevoie de ele. Și, da, cred că aici voi începe sau partea aceasta. Bine, haideți să fie aici. Da, voi avea nevoie, uitați-mă pe asta. Bine, fie de 3. 1, 2, 3. Da, cam așa. Bine, aici vom săpa una și aici într-o parte totuși iarăși încă una. Bine, așa vom continua înainte și vom face posibil vreo 3 camere sau 2. Bine, vom vedea. Da. Și uitați că am dat și de piatră. Da. Cred că voi schimba aceasta în lemn. O voi face. Da, și aici. Da. Și cred că în această parte. Stați. Se pare că e prea mult. Este prea mult. Am săpat. Stați puțin să văd. Da, cred că așa este mai bine. Da, bine fie doar cu 3, pentru că voi avea mai mult de săpat. Bine, și aici continuăm iarăși. Așa. Da, de aici ne va trebui târnăcop. O să pun încoace. Bine, voi face de 2. Să fie 2 uși. Bine, dar să iau și niște torțe. Să fac și niște scări. Torțe, uitați, am aici 5. Cred că o să mai meargă. Da, să pun lângă urile de fier aici, că n-am nevoie de ele. Da, și episodul anterior care l-am făcut, episodul 5, vreau să vă spun că la aceste setări n-am reușit, deci s-a oprit, n-am continuat mai departe să vorbesc. De ce? Fiindcă la setări am uitat să pun, deci să filmez timp de mai multe, de 10 minute. Și de ce am filmat doar 10? Bine, v-am spus asta pentru că să nu aveți întrebări la mine, de ce, adică n-am terminat acel videoclip. Așa, bine. Da, să-i dau și acesta să fie la un nivel. Bine. Aici va fi altă cameră. Aici probabil îmi voi pune o bibliotecă și niște paturi. Punem vreo 2 sau 3 paturi. Să fie... Deci da, cam așa trebuie să... Și în partea aceasta iarăși încă o cameră. Și... Uitați-mi, s-a dus... Poate bine, mergem sus să facem alta. Îmi trebuie niște lemn. Bine, punem 2 de aceste neprelucrate. Și aici. Dar bine, dați să fac și niște scări. Da. Aici scară. 2.
3, 8, 4 și 5. Să vedem. Hai, perfect. Da. Și cât 1, 2, 3. Bine, 3 și aici. 1, 2 și 3, da. Bine, de ce mă cam grăbesc? Fiindcă nu vreau iarăși să se întâmple ca în episodul cealaltă în doar 10 minute și de ce vreau cât mai repede să termin. Bine, nu cred că voi face prea mare încăperea. Bine, voi pe 5 sau 6. 1, 2, 4, 5. Bine, fie și atâta. În episodul următor voi transforma toate acestea, pereții voi schimba din lemn. 1, 2, 3, bine. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, da, și 5. Bine, și fie și aici o torță. Și cred că tot pereții aici voi schimba, voi pune din lână, iar la cealaltă voi pune din scândură. Poate mi-a ajunge lână, fiindcă oile noastre trebuie le luăm mai înmulțit puțin și voi lua mai multă lână. Uitați că aproape am și terminat. Vom pune aici niște uși. Da, uitați. Da. Bine, câtă lână avem? Bine, roșă și albastră mai am și aici. Bine, de care... Bine, haideți, o transformăm în... Dați, am uitat să iau vopseaua, deci punem aici vopsea și aici lână. Bine, vom merge jos. Câte avem? Bine, 13... Mă gândesc mai bine. Fie în mijloc vom pune de asta albastră, fiindcă avem mai puțin, ne va trebui coloranți de aia albastră și cam nu sunt pe aici pe preajmă, dar de acest roșu vom pune mai mult. Bine, așa. Aici. Da. Și aici. Da. Da, arată destul de bine. Sau... Nu cred că aici este foarte potrivit. Știți, uite, uitați-vă chiar aici, eu îi pune. Da. Și așa. Da, stați, fiindcă vom merge sus să vedem dacă oitele noastre mai au niște... nu uitați că este noapte. Bine, știu că oițele noastre le vor crește iarăși din nou lâna albastră. Da, uitați, una are. Și de ce nu e nicio problemă, da, bine. Dar uitați că se apropie deja cele 10 minute și de ce voi aștepta dacă vă vedea. Bine, voi încerca iarăși din nou să intru la cele setări. Da. Bine, poate jos voi pune lână albastră, da, iar sus voi pune de aceasta roșie pe pereți. Și în mijloc voi pune să fie un covor ceva mai deosebit. Bine, voi lua tot această piatră. Efecte 1, 2, 3,